Salutare tuturor, sunteți pe canalul meu. Astăzi o să ne jucăm roleplay-ul meu update sau azi în mod care uitați, vedeți ce multe. Și vedeți, aici sunt dat unlock deci dacă vrei să te duci te omoară. Da. Și ăla un fier porjan. Apare pe telefonul, cred că pot să conduc mașini. Ce avem aici? Un hotel. Deci aici cabina, aici sunt casele. Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați. Avem aici o casă, 3 case și un hotel. Deci, să nu-mi zici că casa asta e goală. A, nu e goală. Perfect. Ia uitați. Ia uitați. Hai să ne ducem la casa asta. Uite asta de aici. Băi, e goală. Deci. Perfect. Și mergem aici. Deci mergem sus. N-am niciun CGI, n-am niciun buton, nicio donație, dar... Credeți că o pot face? Bomboclac! Nu, era să fie. Bun, deci ne ducem. Dar acum trebuie să ne ducem în cealaltă casă, e cam departe. Uite așa, uite așa. Uite așa. Și bă, aici de pot se ascunde, uite la ce înălțime e. Wow. Ia uitați. Ce cazi, bro, nu te omor, da? Ia uitați, un mall. Nu, să intrăm în mall, e doar o masă. Bun, cam așa a fost videoclipul, nu uitați să dați un like, să vă abonați, pa!